Adela, revenim la tine. Așa este, fapte bune, ne-ai povestit despre lucruri extraordinare ale României date de această țară și continuăm cu ele. Lunea aducem în fața voastră povești de viață extraordinare care ne dau speranță și încredere că putem să o luăm de la capăt, indiferent de provocările vieții. Un astfel de exemplu este Dan Nicolau, medic și supraviețuitor al cancerului, care astăzi este erou al multor români cărora le oferă ajutor indiferent de stadiul bolii. Bine ați venit! Să ne bucurăm foarte mult că sunteți alături de noi. A fost o surpriză invitația voastră aici și, în primul rând, nu mă consider un erou. Sunt doar un simplu om care îmi fac ce trebuie să fac și pentru care se pare că Dumnezeu așa a vrut să-mi dea crucea asta, să o duc în continuare și o duc cu mare drag. Ce mi s-a părut mie și mai interesant a fost că domnul doctor, atunci când a venit, ne-a spus pe pauză să-i spunem Dan. Așa da. Că Dan. Dan. Se pare că spune foarte multe. Da, Dan cu dumneavoastră nu se potrivește. Da. Așa că Dan. Da. Medicina a fost o chemare pe care ai simțit-o din copilărie sau te-a îndrumat altceva către ea? Nu, a fost o întâmplare ajunsul meu în medicină. Am dorit foarte mult să devin dirijor, motiv pentru care de mic copil am învățat vioară, pian, oboi, pe urmă așa ca distracție ceva chitară, cu ceva formații rock pe vremea noastră la licee, erau formații rock. Eu pot să pun pariu că ai avut plete. Da, se purta atunci modelul Beatles, așa, dar m-au părăsit repede. Nu le-am întrebat de ce, dar m-au părăsit. Pe urmă, a doua mea opțiune a fost, mi-a plăcut matematica mult, dar am avut un profesor de matematică prin liceu, spre anii final, m-a cam descurajat cu matematica. Ce înseamnă? Și am renunțat la visul respectiv. Eram fan cibernetică, Edmond Nicolau era pe vremea aceea, ținea niște emisiuni la televiziune de logică, matematică, eram fascinat de chestia asta. Dar știu că ți s-a întâmplat ce mi s-a întâmplat și mie cu mama. Mama a vrut să fiu medic și mă tot îndrepta către direcția asta și presupun că la fel a fost. La mine am intrat într-o derută spre clasa 12-a. Ce voi face? Matematică nu, și rămăsese opțiunea să devin antrenor. Fiindcă făceam sport, aveam categorie de clasificare, ceva performanțe și intram fără admitere la IEFS. Și câteodată mamele se implică și pozitiv, nu numai negativ. Și am făcut un deal cu ea și mi-a zis, ți-e greu să înveți 182 de pagini de biologie? Yeah. Hai, dragul mami, încearcă pentru mine, dacă nu-ți place, la revedere. Știu exact. Deci așa s-a ajuns, așa ați ajuns să faceți medicină. Ați ajuns, da. Ai ajuns, bine, nu pot. Nu simți că e... Da. Noi pe pauza de publicitate am profitat și l-am întrebat tot felul de lucruri, pentru că este fascinant ce face și unul dintre acestea a fost că a zis că oamenii iau foarte în serios o supărare, un necaz, o dramă, dar ar trebui să înțeleagă că astea sunt parte din viața noastră și cu cât ne raportăm la ele mai firesc, cu atât ele trec mai ușor. Și știu că nici viața ta nu a fost una lină. Chiar la 30 de ani știu că ți-ai pierdut tatăl și a fost un moment marcant al vieții. Așa cum bănuiesc că este pentru toți cei care își pierd părinții la un moment dat. Da, a fost momentul în care am coborât și eu pe pământ ca și medic. Până atunci credeam și eu că sunt pe lângă Dumnezeu, aveam și eu așa un piept mai umflat pe stradă, o spină mai căzută așa, dar întâmplarea cu tata m-a adus la realitate și practic spun că reforma mea de concept de medic atunci s-a întâmplat. Da. Știu că tot a avut un cancer tatăl. Nu, tatăl meu a suferit de tuberculoză, a luat-o din război în perioada când nu se găseau medicamente potrivite și ar fi beneficiat de un transplant pulmonar. Dar a fost bani. Dar nu era vorba de bani. În vremea aceea nici nu te puteai gândi că vei putea face un demers de tratament în străinătate. Știam că din 65 se făceau transplanturi pulmonare. Era perioada când lucram la Târgu Mureș în chirurgie cardiacă. Și așa l-am pierdut pe tata cu gândul meu că a pierit fără să-i se dea șansă. Și atunci am avut eu câteva revelații. Una că fiecare este părintele sau copilul cuiva.
Și a doua, că fiecare om merită șansa. Și nu-i vinovat unde se naște. Așa a fost să fie. Da, așa a fost să fie. Iar despre viață, tragedii și așa, viața este un amalgam. Trecem prin ea, oricât de lungă, e foarte scurtă, nu ne dăm seama cum trece, dar și necazurile, evenimentele de viață, de fapt, sunt niște încercări. Știu că acum 2 ani ai fost diagnosticat și tu cu un cancer. Da, da. Ai primit vestea, ce s-a întâmplat de atunci? Da, am primit vestea, mi-am făcut un test, un PSA și rog pe toți bărbații după o anumită vârstă să și-l facă cu regularitate, nu ca mine, ca doctor, care mi l-am făcut întâmplător. De hai să-l fac și eu, nu? Da. Odată la cât timp ar trebui făcut? Anual ar fi bine să fie făcut, după vreo 40-45 de ani prinde bine. Iar eu am avut norocul, m-a iubit Dumnezeu, să mă găsesc într-un stadiu în care să beneficiez de o operație radicală și să nu trebuiască să urmez alte terapii, hormonoterapie, radioterapie. Vine cu vindecare operația radicală, nu? Da, radicală cu vindecare, da. Ăsta mi-a fost norocul, am fost pe la 12 fără ceva. Vestea, e normal că am primit-o ca orice om normal și am avut un moment de clătinare, dar pe urmă a intrat rațiunea. A fost cum ți-ai imaginat că va fi? Tu ai dat de multe ori vestea asta pacienților și ai fost în contact cu boala asta incurabilă de foarte multe ori. Când ți s-a dat ție vestea? Da, m-am interesat și de soluții. Asta a fost. Primul pas acesta a fost. Da, soluții. Asta am pus mâna pe telefon, mi-am sunat un prieten foarte bun, coleg, profesor de urologie deosebit, nu știu dacă se poate vehicula și nume, că... Da, sigur, normal. Profesorul Coman, care am fost colegi de facultate, mai mic cu vreo 2 ani decât mine, dar un om deosebit și l-am sunat. Zic, ia uite, am PSA-ul atâta, zice, fă-ți rapid un remene și vii cu el la mine. M-am dus, zice, ai acolo 99%, facem biopsie. A ieșit confirmare și în 2 luni m-am operat. Da, deci am parcurs... Dar te duci cu încredere la operație, știi că va fi bine. Da, păi asta era soluția. Eu cred că asta e și crezul tău din tot ceea ce știu despre tine. Știu că speranța dată pacientului e cel mai important lucru, pentru că din 2013 operez și cazuri oncologice. M-am dedicat la treaba asta, m-am dedicat. Știu că ajuți și pacienții în stadiu 4, când ei cred că... Că nu se mai poate face nimic. Da. Care e secretul acolo? Care e, de fapt, misiunea medicului? Misiunea medicului este să creadă în ceea ce face. Și dacă el crede în ce face, transmite empatic și pacientului speranța. E cea mai importantă parte, să dai speranță omului. Nu trebuie să-l minți, dar să-i spui, există această posibilitate. Ai văzut vindecări miraculoase? Nu cred în miracole. Sincer, nu cred în miracole. Dar fiecare om are speranța de viață după cum este setat. Are curajul să trăiască? Face tot ca să trăiască. Este crezul meu. Fă astăzi ce ai de făcut, că ziua de mâine ți-o dă Dumnezeu. Miracolul îl facem. Da, miracolul singur, îl aducem în viață. Da. Sunt episoade de viață mai bune, mai rele. Boala face parte din ele. Cancerul este... S-a făcut atâta vâlvă în jurul cancerului. Lumea are o psihoză de cancer. Te lovești la deget și deja ai cancer. Cancerul e o boală ca oricare. Depistată într-un moment bun, are șanse. Medicina merge înainte. Merge, se dezvoltă, apar tehnologii, cum este laserul ăsta, care e ceva fabulos pentru pacienți. Nu trebuie să cazi. Eu consider că sunt alte afecțiuni care poate sunt mai grave ca speranță de viață și ca eveniment. Cei care suferă cu boli coronariene, da? Astăzi vorbești cu el, stai la masă și vezi că pică și nu mai e. Cancerul are alt parcurs, îți dă timp. Dacă nu ai la momentul ăsta, mâine poate apare ceva.
Se vorbește, când vine vorba despre cancer, de o componentă psihologică. Dar nu neapărat aceea care îl vindecă, ci aceea care îl determină. Da. Păi, ce crezi despre asta? Eu cred că în mare parte medicii greșesc când pun eticheta, dumneata, e cancer stadiu 4. Omul înțelege prin stadiu 4, stadiu final, și nu îi se explică că e de fapt o problemă statistică, un fel de ordine în cancer. Stadiu 4, că ai metastază, dar nu se face pasul următor. Se explice omului că nu-i ultimul stadiu. Sunt pacienți în stadiu 1, 2, care au comorbidități care sunt mult mai grave decât, să zicem, existența în stadiu 4. Și din 2013 se operează și la noi metastazele pulmonare cu... Din 2013 până în 2016 s-a operat și la noi. Am introdus metoda aceasta, tehnologia, în România. În 2016 am fost trecut în rezervă de sistemul de sănătate și, fiind ca la fotbal, liber de contract, am primit imediat un contract la Debrecen în Ungaria, unde am stat 5 ani. Și am revenit în București, nu fiindcă mi-a fost rău în Ungaria, mi-a fost foarte bine, am fost extrem de respectat. Respect pe care nu am simțit la același nivel la mine acasă. Se mai întâmplă. Și am revenit aici, mi s-a oferit, cum să spun, o colaborare în care cred că va funcționa, în care să dăm șansa acestor pacienți de stadiu 4, fiindcă metastaza la ora actuală este curabilă. Sunt tehnici, metastazele pulmonare, hepatice, cerebrale se rezolvă și consider că o tumoră rezecabilă, chiar dacă e cu metastaze, e bine să o rezeci și pe urmă să rezeci metastazele, deci ăsta e visul meu. Chiar dacă am vorbit de lucruri dureroase, mă bucur că terminăm întâlnirea noastră într-o notă optimistă, da? Și mulțumim că ne-ați oferit-o, că ne-ai oferit-o, mi-e greu să vorbesc la fel tu. Și mie, respect aici. Da. Mulțumim foarte mult. Și mulțumim și în numele tuturor celor pe care i-ai vindecat. Și eu vă mulțumesc foarte mult. Mulțumim foarte mult.